Noi monopolurile le-am rezolvat. La exporturi noi am rezolvat. La importuri noi am rezolvat. La schemele unde? Parcă erau scheme. Păi ele au rămas mai departe. Și asta e cea mai mare problemă. Bun! Criza, înțelegem. Dar și ne vom pedicat pe voi. Anul trecut mi-aduc aminte când era piața produsă petroliere. Eu am scris ce se întâmplă pe piața asta cu vreo... partea bună și fac eu. Tot asta scriu. Știți? Eu le spun la toți deputați. Băi, băieți, deosebirea mea dintre voi, că eu plâng faptul că vorbesc, mai scriu. Și ce vă spun eu, știți, în luna aprilie anul trecut, nu erați voi la guvernare. Eu spuneam că ați vii și asta se întâmplă. Adică eu nu știam cine ați vii. Eu credeam că ați veniți voi, poate vin eu și ceilalți. Eu vă spuneam și asta se întâmplă. Și am mușinii eu împiedicat pe tâns să se liberalizeze piața. Am dat în scris. Fiți atenți, am dat în scris public. Și trebuie de făcut. Nu s-a făcut. Am întrebat de ce. Interdicții la exportul de cereale. Numai nu îmi spuneți mie că asta este legat cu criza alimentară, cu securitatea alimentară. Vă spune orice agricultor că nu e legat cu asta. Cine a făcut lucrul ăsta? Cine a să răspundă pentru asta? Cine a să răspundă? De unde sunt lucrurile astea? Nu sunt fix cum erau cândva? Și dacă tu le ai toate lucrurile acestea și tu le repeți, și s-a schimbat. Exporturi, noi am organizat ședințe după ce s-a început războiul. Capacitatea noastră de export la 300.000 de tone lunar a scăzut la mai puțin de 100.000 de tone lunar. Groaznic. Și atunci spune, băi băieți, voi știți că există lege, voi stați să joacă până acum, că noi o să votăm, o discutăm. Eu deja nu cred, îmi trimesc proiectul de lege, să mă uit la dânsul. Vă spun ce am făcut cu dânsul. Știți ce am făcut cu dânsul? L-am aruncat în coșul de gunoi. Și vă spun din și cauză. Că dacă vreau să rezolve problema, se rezolvă în 4 zile. Eu vă pot demonstra că se rezolvă problema în 4 zile. Când nu vrei, tot dai proiect și-l discutăm de unde ani de zile legate de fluidizarea exporturilor, de deschiderea cheilor personale. Legi votată în 2012. Maia Sandu știe, tot știu, nimeni nu face nimic. A, voi tot discutați. Mai discutați încă 2 ani de zile. Și acum îmi trimite mie în bătaie de joc proiectul de legi, uite la dâns. Și să mă uit băi la proiectul ăsta. L-am luat și l-am aruncat la lază de gunoi. La ladă de gunoi, că dacă vrei să faci ceva, faci. Eu vreau și să amintesc, vă aduceți aminte când a fost criza aceea cu agentul economic care a făcut conferință de preță și a scovnit la dânsul, s-a cerut mit de la, că acolo era o problemă cu fiscalitatea. Nu vreau să dau numele, dar toate că cazul e pozitiv. De la Bălți când a fost. Vineri a făcut conferință de preță, țin minte, m-a sunat prim-ministru, spune, rezolv problema. Marți proiectul de lege era în Parlament. Ia întrebați-mă cât am scris eu din legea asta, că eu am registrat legea, eu am fost autorul legii. Și cât am scris? Nu am scris nimic, i-am chemat pe dânsul și eu scris tot. Ia întrebați, care e problema? A venit directorul zonei economice libere, domnul Marin Ciobanu, a venit directorul întreprinderii și am venit vreo 3 agenți economici. Și am întrebat, care sunt problemele? Imediat am scris toate problemele. Dacă vrei, nu trebuie tu să faci, ei singuri îți spun tot, uite, aici, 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 aici. Și mi-odat în scris tot și marți legea era înregistrată. Așa că dacă ceva vrei să faci în țara aceasta, dacă mie cineva îmi spune că au de dezbătut, nu știu ce, câteva luni de zile, eu știu, gata, aici s-a umblat.